Deocamdată, pentru că nu mai e mult din întâlnirea noastră, până la ultima provocare pe care o voi face eu colegilor mei, dacă nu veți avea dumneavoastră altele, v-aș întreba dacă nu vreți să-i provocați dumneavoastră înșivă. Acest microfon foarte ușor poate ajunge la oricine are cea mai mică curiozitate și sunt convinsă că există astfel de curiozități. Cum ajungeți în acele locuri? De unde știți de ele? Sigur, din ce am povestit noi, lucrurile sunt adesea extrem de pozitive și idilice. Da, cu unele accente idilice. Aș vrea să vă spun că, în mod evident, nu toate locurile sunt așa. Asta rămâne o țară săracă și cu fibra profund afectată de niște decenii de distrugere a elitelor. Am fost în urmă cu 2 săptămâni într-un oraș care nu mai e oraș, dar nimeni nu vrea să recunoască asta, care este aproape complet depopulat, care arată ca un loc lipsit de administrație, arată ca un Cernobâl, în care lumea stă în case că nu are ce să facă, sau stă cel mult la cârciumi, în care vegetația crește în neorânduială pe străzi, prin parc, în care drumurile sunt desfundate de multă vreme, pentru că gropile sunt deja umplute cu pământ, și în care biblioteca locului, integrată în proiectul Biblionet, este folosită de tineri, de copii, care spre disperarea bibliotecarei nu sunt interesați nici de internet, sau mă rog, nu sunt interesați nici măcar de Wikipedia, nu sunt interesați de presă, nu sunt interesați nici măcar de referatele școlare, unde loc în care există un televizor, dar la care copiii nu se uită, în ciuda eforturilor bibliotecarei, nici la National Geographic, nici la Travel, nici la TVR Cultural. Copiii ăia vin la bibliotecă să asculte manele, pentru că asta e singurul lucru care interesează. Și eu mă întreb ce-o fi în sufletul acelei bibliotecare, care este un om care în mod evident vrea să facă lucruri și dacă se apucă să-ți povestească tot ce a încercat, este evident că e construită să încerce să despotmolească, să urnească lucruri când vede că nu reușește. Ca să răspund întrebării, selecția poveștilor s-a făcut un pitch de subiecte raportate de oamenii din rețeaua Biblionet. A ieșit o lungă listă de posibile subiecte. Nu știu dacă ați lucrat vreodată în vreo redacție. Este ca la o ședință de sumar. S-au făcut propuneri, uite, cam astea ar putea să fie ideile, raportate de bibliotecari. Noi avem aici un caz așa. Noi știm că aici s-a întâmplat nu știu ce. Și fiecare și-a ales. Eu mi-am ales niște povești. Îmi dau seama că sunt cam triste. Radu cred că și-a ales niște povești. Sper să râdem cu el. Și la Dobrogeanu, da, știu, nu știu că mai există, că n-am mai fost de multă vreme. Mă duceam când eram student, în vremea lui Ceaușescu și puțin după aceea. Sper că v-am răspuns eu. Da, Luca, eu știu despre ce vorbești. Nu sunt biblioteci model, deci ele n-au fost amenajate, că vine ea de la București, trebuie să scrie de bine. Asta era pe vremuri de Ziua Recoltei. În piețele din București venea Ceaușescu și brusc era carne. El venea, vedea abundența, era copleșit de nivelul de trai al românilor și după aia pleca din Matache în Dorobanți. În paralel, băieții descărcau carnea, urcau în Dube și o duceau în Dorobanți. Și Ceaușescu dădea acolo riguros peste aceleași hălci, care circulau de Ziua Recoltei din piață în piață și totul era bine. Nu e butaforie, sunt dărăpânături printre bibliotecile astea, sunt locuri unde cade tavanul peste bibliotecar, sunt locuri în care chiar la Boghești spânzură 2 becuri chioare, dar sub becurile alea chioare e ceva foarte luminos și aproape nobil. Unele sunt prost amenajate, pentru multe nu există fonduri. Deci imaginea nu e deloc idilică. Există și bibliotecari indiferenți. Am dat peste așa ceva, există și bibliotecari dictatoriali. Bă, ștergeți-vă pe picioare când intrați aici. Nu accesați site-urile alea că vă ia mama zmeului. Sunt și bibliotecari care nu știu românește, deși ar trebui să știe. Am văzut într-o bibliotecă și am și fotografiat-o, nu e Ovidiu. Nu accesați site-uri malicioase. What? Și am întrebat parșiv, că n-am răbdat, zic, ce sunt alea site-uri? Nu știți, ce Dumnezeu, sunteți om de carte. Nu, zic, eu știu de malicios, dar ce? Aha, și am clipit amândoi complice, evident, erau site-uri porno.
Deci există și așa ceva, există și personaje de-astea care retrogradează un pic condiția bibliotecarului. Nu sunt locuri spectacol. Oamenii care vin acolo, unii dintre ei, asigură spectacolul, dar e un spectacol fără regie și fără scenariu. Și, cum a zis și Vlad, a existat un acord în a ne alege subiectele, vine o listă de subiecte și care ni se pare nouă că este fructificabil pentru ceea ce vrem, intră în atenția noastră și atunci suntem asmuțiți. Show pe județul Gorj, show pe municipiul Filiaș și așa mai departe. Imediat, vreau să mai fac o precizare. Nu ies toate subiectele, e ca la presă. Când discutam cu Sabina, la fel, ea a spus, uite, poate reuși să scrieți un număr de povești, a zis, nu știu, câteva poi. Și am zis, la câte deplasări propuneți voi, ar însemna o rată de succes de 80%-75%, ceea ce e foarte mult. Adică, în mod rezonabil, și Irina cred că știe mai bine, dacă vrei să faci reportaj, că ăsta e reportaj, și nu ți-ai făcut tu însuți documentarea, să sapi, să-ți pui întrebările, atunci când ți se oferă un subiect, sunt șanse destul de mari să nu iasă. Nu ies toate, asta e. Mă rog, o să vedem. Bună ziua! Numele meu este Zanfir Marian și am o întrebare simplă. Care credeți dumneavoastră că este nivelul de cultură al poporului român în ziua de astăzi? Și spuneți-mi semnul de egalitate între cultura de dinainte de 88 și cultura poporului simplu de astăzi. Mulțumesc! Primul răspuns este habar n-am. Pentru că e foarte greu de măsurat așa ceva. Din mai multe motive e greu. În primul rând pentru că nu poți, dintr-o proiecție, un sondaj de genul ăsta, să tragi concluzia că dacă în 5 locuri oamenii se comportă așa, automat peste tot e așa. Nu-i ca la vot. Pe de o parte. Pe de altă parte, nu știu exact ce înțelegem prin cultură. Înțelegem doar cititul cărților, înțelegem și sportul, eu zic că înțelegem și sportul, e cultura fizică. Înțelegem, cum era o definiție, ce rămâne după ce am uitat? E foarte complicat să dai un răspuns aici. Sigur că îți vine să spui înainte să citea mai mult, pentru că existau variante mai puține, variante de loazir. Citeai pentru că n-aveai încotro, pentru că era o formă de escapism, pentru că era o formă de subversivitate la adresa autorităților. Știm toate lucrurile astea. N-aș spune, n-aș da cu barda în oamenii de acum care au uitat să citească, pentru că nu e așa, aici suntem la un târg de carte, nu de altceva, n-aș spune că este o Românie bolnavă din punct de vedere al consumului de carte, câtă vreme se înființează noi librării. Anul ăsta s-a înființat o librărie nouă, taman în centrul Bucureștiului, iar în librăria aia sunt 2-3 evenimente pe zi. Deci eu nu sunt catastrofic. Nu înseamnă că dacă... Și sunt editor de carte. Ar trebui să fiu șomer deja. Dacă lucrurile ar merge atât de prost cum diverse Casandre de Iarmaroc prorocesc dimineața la prânz și seara. Bă, ne ducem pe tobogan, suntem ultima găină din Gostat, nu mai avem nicio șansă, vai de capul nostru, noroc cu Albania, discutabil. Consumul de carte în Albania e mai mare decât în România, apropo, dacă nu știați. Deci nu vine să spun acum e mai bine din punct de vedere al stomacului, e mai bine din punct de vedere al libertății de a pleca unde vrei și unde poți și unde ai bani, dar înainte să citea mai mult. Nu cred. Și mai e ceva, înainte să citea mai mult și cenzurat. Deci citeai ce îți dădeau băieții, nu citeai ce voiai tu. Acum citești ce vrei tu și poți să citești și de pe internet, poți să citești în varianta tradițională, poți să te duci să vezi locurile despre care ai citit și pe care ai vrea să le vezi. Nu cred că acum suntem, știu eu, castrați cultural sau din punct de vedere al consumului de carte față de ce era înainte. Dacă îmi permiteți, am și eu un răspuns, cam pe lângă, așa, cam off topic. Evident că nivelul cultural e dificil de estimat. Cred că, din punctul meu de vedere, cu nivelul cultural mai e cum mai e, cu nivelul etic în țara asta. Etica e îngrijitor, la un nivel îngrijorător de scăzut, dacă sunteți de acord cu mine.